mă, ai 10.000 de euro în buzunar și tu nu ești în stare să-ți cumperi 2 tone de brânză? Pe bune, trebuie să ți le dea Gigi Becali. Mai mult decât atât, a apărut acum o listă, le cere oameni de unde să ia roșii, de unde să ia ardei. Bă, nu ți-e rușine? Chiar nu ți-e rușine? Că poate le plătește, de unde știm noi că e... Băi, este o mizerie, asta este țigăneală, nu știu cum să-ți explic. Este mizerabil să faci așa ceva, nu te supăra, Adriana. Tu când te-ai măritat, ai cerut cuiva ceva, ai apărut pe știri să ceri, adică nu știi unde stârgurile de legume să te duci să-ți cumperi legume? Nu știi că în afara, aici în Vâlcea cel puțin, mai ales acolo pe la Măciuca, sunt o groază de oameni care au sere, au de toate și îți pot vinde, trebuie să faci mizeria asta? Păi oameni buni, ia gândiți-vă voi care v-ați căsătorit copiii. Voi cu salarii modeste, de 1000 și ceva de lei, 2000 de lei. Nu v-ar fi stat și vouă bine să vă dea domnul Gigi Becali 2 tone de brânză? Nu v-ar fi fost și vouă bine să aveți atâta ajutor, să facă atâta tam-tam? Mie știi de cine mi-e milă? De fetița asta. Păi de ce? Are